Hei și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Eu sunt Maria și am rămas aici cu pătuțul nostru. Eu nu am mai jucat deloc, dar vreau să-mi pun mâncarea asta la prăjesc. Asta și la asta pun așa și mă numărul. Pentru că vreau să am mâncare și să ne culcăm. Pentru că se aud vecinii de sus. Așa, hai să mai facă aici s-a terminat. Și aici mai puțin. Așa, de fapt lemnul las aici pentru că nu. Aș cam vrea să pun mâncarea aici, ca să-mi fie mai ușor când mi-e foame să iau. Ok. Și acum eu aș vrea să mergem la minat. Dar mai întâi o să mai fac eu câteva târnăcoate. Aici. Ok, și o să fac 1, 2 târnăcoape o să fac și o să iau câteva blocuri la mine. Dar nu vreau să le iau pe astea de piatră pentru că nu vreau să iau piatra pentru că nu vreau să mă risc că după aia să o pierd. O să iau nisip. Dar să mergem să mai luăm cu lopata. Uitați aici. Mai scap și de asta de aici. Așa să fie mai lumină. Și da, geamul este deschis. Pentru că în ultimele zile a fost extrem de cald. Deci extrem de cald. Așa. O să luăm mult pentru că nu. S-ar putea să ne trebuiască. Și deja pierd destul de mult. Deci am pierdut 4 minute luând ăsta. Dar na, nu aș cam vrea să rămân pe acolo. Așa. Să mă duc să las lopata. Asta e așa. Nu cred că o să-mi trebuiască toporul. Deci. Pun toporul aici. Toporul ăsta. Asta aici. Asta le pun aici. Apoi asta aici. Așa. La cât am stat aici credeam că s-a făcut noapte.
bege să acoperim asta. Așa. Băi, nenorocitule, lasă-mă să pe mine în pace. Băi, nenorocitule. Na, vezi, așa-ți trebuie. Mamă, ce-am uitat să facem, bă! Bă, lasă-mă măcar. Bă, carne potrivită, dar lasă-mă faci. Na. Am uitat să luăm mâncare, bă, frate. Porcul ăsta. Așa. Îmi pare rău, dar trebuie să fac așa. Așa. Am uitat să ne luăm mâncare, dar trebuie să vă mâncăm. Aud somnul de cear, cred că e vreo peșteră pe aici. Bă, dar am uitat să ne luăm resurse la noi. Pot să pun asta? Nu. Dar nu pot să cred că am uitat să luăm mâncare la noi. Mai avem timp și murim. Dar câte mari ești, mă? Mai sunt pe mine mă enervează pe aia. Am văzut aici un... Ha, știam eu. Am văzut bine capul ăsta. Niciun zombie nu se mai apropie de mine. Chiar că mă duc la cal ce se întâmplă. Bă, te sperie, bă, și... Te sperie.
Să mă duc să văd cum stau cu mâncarea. Bă, lemnul ăsta ne ajunge. Ha, și tu. Haide, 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 haide. Așa. Băi, văd că n-am găsit nimica. Deci o să ne întoarcem acasă. Pentru că s-a făcut și noapte și nu-mi prea place. Îmi plac păianjenii.